am și o explicație de la voi. De ce când fac un videoclip care nu fac foarte multe chestii în el și muncesc foarte puțin pentru acel videoclip, devine foarte la YouTube. Adică fac foarte multe vizualizări. Și când fac un videoclip care eu nu muncesc foarte mult și stau foarte multe ore să-l fac și videoclipul ăla face cel mai puțin. Efectiv, n-are nicio logică YouTube-ul ăsta. Bă, efectiv, deci episodul cu Ricky Red, am stat cred că foarte mult să fac episodul ăla și a prins foarte puțin. Diferență cu un alt joc care n-am făcut foarte multe scofale. Adică explicați și mie cum e logica asta YouTube-ului. Da, fraților, și astăzi lăsăm acest subiect a YouTube-ului, care mulți YouTuberi cred că au problema asta. Oricine nu are această problemă și astăzi, cum se poate vedea din titlu și din tot ce v-ați dat seama, este vorba despre o capitală a unei țări numit Moscova. Eu, dacă nu știți, din multe ori să văd această capitală, să văd Moscova, pentru că e una dintre capitalele care le-aș vedea să le văd. Le-aș dori foarte mult. Bine, din una dintre ele aș vrea să văd și capitala României, ca Bucureștiul, dar, da. Asta e una dintre capitale care le-aș vrea să le văd și mi-aș dori și în viața reală. Deci adică e ca un fel de, înainte să ajung în viața reală, aici să fac măcar în joc, nu vorba aia, măcar să mă simt că în joc fac videoclip. Și da, bine, diferență că jocul încă, cred că mi se pare că jocul e încă lucru, adică încă jocul nu este gata făcut, pentru că se poate vedea nu-i full, se vede încă void-ul de jocul, nu încă o versiune full, adică nu ești cum o versiune care încă este în lucru. Vedeți și voi încă se mai vede void-ul. Da, cred că se lucrează o persoană singură sau mai mulți, dacă nu mă înșel. Deci așa arată intrarea în castele sau în biserică sau nu știu cunosc bine, foarte bine partea adică construcție, adică așa, adică intrăm într-un fel în capitală sau bine, capitală, dar în fine. Ce văd că e ceva monument. Bine, nu știu dacă este inspirat din viața reală. Ia, putem intra aici. Ce sunt astea? Nu te zici, mi-arată niște... Sunt multe din astea, nu știu. Că ai putea să intri în clădire, ar fi ceva. Dar văd că nu mi-arată ceva. Da, și ne afundăm în zonă. Aici a scris top. Sațura. Bun, pisica mea face călgii și am luat-o și am pus într-un loc ca să nu fac călgii. Faci călgii sau de pungi și pe aia să nu tâmpesc în episod. Pentru că jocul ăsta nu are niciun ambient total. Dacă auziți o că zero ambiental are. Bine, o să-mi auziți mai mic gura. Dar asta e păcat pentru că eu muncesc în anumite videoclipuri destul de muticel și foarte mult în mine să le fac, să le formez și să le editez. Și niște episoade care nu fac mari scofală în ele, devin foarte populare. Nu cum vine asta logica? Explicați-mi. Da, adevărul este că și în episoadele astea care nu prea muncesc, nu prea pun așa, se observă că am o altă liniște, diferență cu jocurile cu story, pentru că astea cu story sunt foarte stresante. Dacă mor, am murit și trebuie să fac tot de la zero și nu-mi place. Bă, da, bine, jocul ăsta este foarte mic, deci nu am ce să vă arăt așa din mult în el, pentru că jocul are puține zone de arătat. Uite, aici nu-i făcut încă să intri. Da, adevărul e că nu știu cine lucrează la joc, dacă se lucrează mai mulți, dacă sunt mai multe persoane care lucrează la joc, că cam pare. Ia, aici nu putem intra. Bă, vedem fiecare zonă, loc. Și da. Bă, uite, mamă, uite cum se vede steaua aia, mamă. La fiecare turnuleț de ăsta are stea, dacă nu înșel. Ia, enter. Nu, sau nu era enter sau? Da, enter. Ziceam că acum i-aș citesc greșit. M-am asigurat. Mamă. Bă, gândiți-vă că e greu să faci o zonă care... Bine, acum contează dacă ai fost și în zona respectivă sau ești din țara respectivă. Ai putea să o faci cu ușurință, dar... e o muncă. Sincer, să formezi locuri din viața reală.
Să le formezi tu cu mintea ta nu e o problemă, dar când știi că te faci totul totul din viață, mai ales că e o zonă din viața reală și are multe chestii de pus și multe detalii și multe treburi, îți ia ceva. Mm. Pentru că nu e ușor. Nu e ușor deloc. Să faci chestiile astea. Inso. Ok. Cicio. Nu știu. Cred că ar fi, dacă nu mă înșel, bine, acum nu cred că e mormântul lui Lenin. Dacă, să zic așa, pentru că în Moscova, dacă bine, când a murit Vladimir Lenin, adică Vladimir Lenin, el a murit în 1924, dacă nu mă înșel. Dacă nu, sper să mă corectați voi în comentarii. Omul a murit și rușii, sovieticii s-au gândit înainte să fie îngropat, s-au gândit să lese câteva zile să vină oameni să-și ceară, am încurcat. Deci ultima vedere sau ultima oară când o să-l vadă. Și nu mai știu mult, dar deci bine, în viața reală, în realitate, nu poți să ai, nu de lasă, rușii nu de lasă să porți chestii, nu, deci te obligă să-ți dai totul deci tot ce ai, ca device-uri, de filmat, tot, trebuie să-l dai jos, pentru că nu știu, că nu înțeleg de ce, trebuie să verifice, să te vadă, deci înainte să intri în următul omului ăla, trebuie să fi verificat. Nu știu ce ai putea să faci așa de rău la un cadavru, dar au ei secretele lor, pe la urmă. Tot îmi mușc limba și de asta, știți, că nu știu dacă ați pățit. Da. Îmi pune de pereți invizibili și asta e enervant, sincer. Deci, mă enervează sincer YouTube-ul ăsta cum e format dânsul. Adică, anumite videoclipuri prind. Asta e viața de YouTuber, fraților. N-avem ce să facem, ăsta e YouTube-ul. Suportăm cum e formatul lui. Tu că mi se pare unul foarte tâmpesc, adică sunt anumite videoclipuri care prind mult și puțin, dar vorba aia, ăsta e YouTube-ul. Da, încă joc încă în demo. Acum vezi că mă duceam Void. Păi trebuia să mă duc în altă parte. I-am sărit gardul ca șobolanul. Păi cum ajung acolo? Cred că să o luăm de la 0. Sau stați o leacă. Bă, sper să o luăm pe aici să mă duc în zona aia. Uite ce se vede că e lucrat de o singură persoană. Na, când ești cu mai mulți oameni care unul lucrează o zonă, unul altul și nu înțelegeți. Ok. Bă, se vede că mi se pare că așa se simte lucra de o persoană doar, nu o lucra mai mulți. Pentru că bine, jocul și am văzut. Bun. Scuzați-mă. Ce am văzut că jocul ăsta încă și în ziua de astăzi este încă în lucru. Încă îi munci jocul și cineva încă mai muncește la el. Deci jocul nu e abandonat total. Ce-i apă. Când e beton, nu e apă. Deci trebuie să o luăm prin podul ăsta să ajungem sau. Deci să-mi ba picioare. Ia, duci undeva măcar aia. Nu duci nicăieri, aici copac. Nu duci nicăieri. Ok, jocul ăsta, băi, mare și să muncești mult pentru zonele astea. Gândiți-vă că trebuie să faci totul în fix, trebuie să faci tot perfect, să nu aibă bug-uri, să ai fiecare zonă să aibă anchor, nasol. Și bă, că în zona asta ar părea că ai putea intra, dar nu poți. Deci ceva. Ai semnul cum se zice, șoimul ăla sau pasărea care și avem și noi românii că simbol, dacă nu mă înșel.
Da, hai să dăm remove pentru că nu mă mai chinui. E prea mare harta și să vă arăt fiecare zonă în care și așa e un gol mult. E plictisitor, sincer, pe episod, pentru episod. Dar, da, ăsta este episodul, fraților. Dacă v-a plăcut acest episod, eu am fost Radu Rusu și dacă jocul ăsta o să fie mai adaptat pe viitor, o să fac și episoade pe viitor. Deci, da, dacă v-a plăcut acest episod, fraților, eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa!